Salutare și bine v-am găsit la primul joc. E un joc de Minecraft. Dacă mai vreți episoade din jocul de Minecraft, să apăsați pe butonul de like, lasă clipul ăla. Și aici avem lucrurile care trebuie noi să le luăm. Adică nu le luăm acum. Și aici avem un joc foarte frumos. Sper că nu mai ia nimeni. O să luăm chestiile. Eu cred că știți jocul. Sigur îl știți, pentru că altfel nu l-am mai face. Dar, pentru că sunt drăguț cu voi, v-am făcut un cel mai șmecher mod. Asta nu e mod, dar numai că acesta este unul dintre cele mai șmecheri jocuri de pe Minecraft. Pitu, dar nu o să mă joc Pitu, pentru că nu e nimeni cu mine pe bază. Și la final o să bătem toți monștrii ăștia, endermenii, creeperile. Și hai să începem. Facem... What the fuck noi avem? Nu am făcut eu din greșeală. Acum hai să bătem... Hai să-l batem. Așa m-am bătut cu el destul. Deci nu mai vreau să mai văd. What the fuck, cine apăsează aici? Eu, desigur. Și v-aș dori să puneți un like pentru a face mai multe episoade. Oh my god, bine că am lăsat. Ce m-am speriat, fraților. Nu știu ce m-aș face dacă n-am pus... Dacă nu puneam... Vedem? Noi trebuie să luăm mai multe. 2, 3. 4. Da, așa, 4. Da, 4. Și luăm o de asta. Hai să spargem asta. 1. Deci, hai să facem foarte multe. Deci, o să luăm cam... Le luăm pe toate. Dacă nu vă place, scrieți-mi în comentarii și eu nu o să mai fac deloc asta. Puteți să faceți de asta. Că trebuia să pun mai puține, pentru că nu se face mai mare. Aș vrea să fac asta. Și am făcut. Lăsați partea asta dacă o vedeți și vă deranjează. Și acum hai să spargem goldul. Bă, goldul se sparge mai ușor. Nu știam. Goldul știam că e mai bun decât ironul. Și acum hai să spargem. Mai că nu mi-l dă. Nu mi-l dă. Ok, da, o să spargem cu acest topor. Să nu vă supărați că știu, goldul e foarte praf. Acum aflu. Deci acum
facem din diamond ce vrem. Și aici o să lăsăm ce am făcut rău. Deci o să lăsăm astea. O să ne trebuiască, cred. Ne trebuiască. Eu o să luăm asta. Dar nu-mi pasă. What the fuck, eu nu-mi pus să-i. Și acum hai să facem așa. 12. Nu știu de ce nu mi-am pus armura. Și acum hai să vedeți ce joc e aici. Deci de neiertat. Neiertat. Oh my god, de... E măcar. Am pus peste ala nimerioară. Și acum nu știu de ce am lăsat aia acolo, pentru că puteam să fac o șmecherie. 3. Așa. Poate ne trebuie și toporul. Și chiar ne trebuie. What the fuck, de ce nu mă... What the fuck? De ce zic asta, nu știu. Dar hai să luăm asta. O să ne trebuie. Și mulți șmecheri. Deci hai să-i bătem pe acești șmecheri. Trebuie să mâncăm golden apple-ul ăsta. Eu l-am pus. Că avem nevoie că uitați. What the fuck? Cum e omorâi? What the fuck? Da, o să mă bată. Ce cu să mă bată? Sunt ăștia mici. Și ce? Da? Acum hai să luăm astea. Și acum v-am promis că la sfârșit o să fac șmecherii. O să tragem cu arc, o să facem ce vrem. Uitați, deci la sfârșit v-am promis și o chiar promesc. Că uitați, că eu iau ăștia și ne digestăm. Oh, am zis că la final... Nestle, Endermanii ăia? What the fuck, unde sunt? O bicicuță. Nu știu de unde a apărut. Eu... Acum, scuzați-mă, deci... Mie îmi pare rău de pisica aia, dar n-aveam ce să fac cu ea, frate. What the fuck, unde? What the fuck? Voi ați văzut? Mă duceam și la Enderman-ul ăla și nu mă lăsa în pace. Și nu mă lăsa să mă duc la el. Și mie îmi place și mie. Deci îmi place foarte mult să dau așa cu arcul. Și pe ea să cadă în capul meu sau nu știu undeva. Și cam atât cu episodul de astăzi. Ne vedem mai târziu. Pa, pa! Stați puțin să spunem că